Masaj cu cuarț, guașa, pentru față și gât. Masajul cu cuarț cu 2 role vă permite să lucrați toate zonele feței și gâtului. Masajul poate înlocui multe tratamente de înfrumusețare anti-îmbătrânire cu efectul cel mai natural. Această rolă unică nu necesită abilități speciale de masaj, este ușor și compact. Este convenabil să îl luați cu dumneavoastră oriunde ați merge. Rola ameliorează eficient durerile de cap, calmează sistemul nervos, ajută la restabilirea elasticității pielii și relaxează. Răcit înainte de utilizare, masajul ameliorează instantaneu umflăturile și tonifică pielea. Masajul cu role, guașa, elimină toxinele, reface și lansează noi vase de sânge. Activează drenajul limfatic puternic, stimulează producția de colagen, crește elasticitatea mușchilor faciali, relaxează mușchii feței, îmbunătățește pielea și conferă pielii o strălucire sănătoasă.